Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Farming Simulator 2016. Data trecută v-am spus că nu mai pot filma și v-am zis că fac dimineața asta un episod. Hai să dăm un manual automat. Stai ce? Aha, e canora, ok. Vreau să fac aici ceva. E dimineața, își vorbesc așa. Așa lucrează. Frumos. Holy shit. Stai. Da. Facem bani. Come on, man. Bine, facem niște bani. Foarte bine. Hai să luăm pe stradă, nu? Dar timp este. Da. Și acum aș vrea să-mi iau un tractor nou. O să vă zic câte ora. Deci acum când filmez e ora 8 și 10 minute. Vorbesc așa ciudat că abia m-am trezit. Azi e luni. Am școală, fuck me. E nașpa. După ce trebuie să-mi fac? De fapt, mi-au făcut temele și chestiile, numai că... Da. Parcă tot n-am chef. Dă-te. Foc. Ok, o luăm pe aici. Perfect, man. Perfect. Uite aici o am. Deci este chestia aia roșie, vedeți de aia de acolo? Aia e cea care v-am arătat-o data trecută. În shop. Am zis că am pus-o pe aici, pe undeva. Dacă am degeaba am luat-o, dar nu-i problemă. Da. Da, și mai pe la amiază, adică pe la 11, cam așa, va apărea încă un episod de Mobile Legends. Cred că mă voi juca iarăși cu Legii Gangster. Nu mă joc eu singur. Oh, lol! Stai că n-am luat-o bine. Ceva ce-mi prostioare. N-am luat-o bine. Bun. Facem așa niște bănuți, că nu mai am așa mulți. Mai nașpa. Oricum o voi mai juca și off camera. Mai face chestii. Acum nu prea lucrez. Pun așa fermierii. Chestii din astea. Aici e stația de tren. Bun. Chiar bun prețul. 26.000.
Bine, boss. Când îmi iau tractor nou, așa, pun utilajele vechi pe aici. Și aici o să am terenuri, chestii. Va fi good. Mamă, dar ce voce am! Bag picioaca. Așa, încetul, cum merge tractorașul ăsta. Știți că aș vrea să-mi investesc și astea, să pot să-mi tai iarbă, gazon din ăla. Să dau la vaci, la oi. Da. Fac mai mult producție. Deocamdată merg cu Horlemanul. Băi, eu am... What the fuck? Eu am 12 la fuel. Nu cred. Mi-am combustibil la asta îndată. Ah, dar bine că e aproape. Oare noi nu mai și spălăm? Nu. N-are rost. Dar hai să vedeți cum se spală. Spală automat. Da, n-ai ce faci. Nu poți ieși din tractor, asta e nașpa. Pe Android, pe PC, super șmecher. Gata. Dar e ieftin aici. Foarte tare. Uite. Ce curate. Frumos. I like it. Nu mai lasă urme. Mai că oricum o bag prin pământ, deci... Dar vreau să vă arăt cum se spală. Nu spal manual, ci automat. Și cam nașpa. Urma să murdărește încet, încet. Na, că să fă, n-ai că să fă. Ne-am spălat și noi tractorașul. Cred că aici? Da, cred că aici. Holy shit. Las că mai fac eu acolo. Repar. Oh, lol. Nu. Na. Aici o facem noi. Dar ce să mai zic? Nu mai faci așa episoade mai speciale în fiecare duminică. Mai puteți să mă gândesc ce episoade voi face, că... Ori dacă nu vlog, it's ok și vlog. Mai puteți să mă tund. Ah, this is good, man. Îmi face și un pic de vlog. Ceva Q&A, chestii. Mai nu provocări nebune, deci nu fac niciodată provocări nebune. Știu că vrea toată lumea chestia asta, dar nu îmi face.
Dar ce să vă mai zic? I don't know. Logic, vom mai juca și mai multe jocuri. Și niște Trollface Quest. Voi face acum în Lucky. Mai să văd cum să termin FS-ul cu toate astea. Na, eu filmez pe telefon și... Na. Na, dacă știți voi cum pot să-mi folosesc spațiul pe cardul SD, adică, nu știu, deci când instalez jocurile, să fie instalate pe cardul SD, să nu folosesc memoria internă. Cam mi-a mult din spațiu Microsoft Word, cam ăsta J5, Samsung Galaxy J5. Și mi-a mult, am și Excel și alea toate. Și nașpa mi-au o grămadă din spațiu. Am mai pus un update la telefon. Acum am, cred că cel mai nou Android, nu mai știu cum se numește, nu mai știu care-i. Nu știu sigur care-i. 6, nu știu cât. Acolo Lollipop. Și cei care vă mai uitați așa la mine că văd că nu prea am like-uri și chestii din astea, nu uitați să dați like, dacă like și să mă mai spuneți în comentarii ce să mă joc. N-am idei. Am idei de un joc, numai că să termin seria cu FS16. E foarte fain jocul. Shit, mă mănâncă. Mă mănâncă brațul. Oh, sunt full. I am very full. Gata. Stai, noi nu ieșim. Trebuie să mă învăț și eu cu harta asta. M-am învățat cu cea din FS14. Așa e mai mic un pic. Un pic, nu prea mult. Dar e asemănătoare cu asta. Dacă sunt mai alte drumuri, mai așa și... Mai fac niște bănuți. Mă, de asta cred că le pun în siloz. Da, asta cred că o bag în siloz. Să le umplem încet, încet. Ce mai intervine așa misiuni, mai fac off camera, pe filmare. It's ok, așa e bun. Deci să fac din astea. Știți, când am prețuri foarte, foarte bune, ridicate, o să merg cu asta și fac mai mulți bani și mai bine. Și dacă am nevoie de bani urgent, eu mai am acolo, nu știu, cartofi, ridic, nu știu, am multe. Mai canola și grâu nu mai am. Și am nevoie. Haide, boss. Oh, shit. Sorry. 58. 100. Hai să-l punem. Tractorașul ăsta cam consumă benzină. Sau ce are el. Combustibilul ăsta cam consumă. Avem din astea ridic, cartofi, canola nu mai avem.
plantăm. Da, știți voi. Grâu avem. Asta. Bun. Porumb avem. Nu am găsit loc. Good. E bine. It's ok. Îți vă arăt ce am eu în bază. Aici sunt oile. Pentru oi sau vaci, nu știu sigur. Aici ne punem noi utilaje sub chestia aia. Deocamdată nu le-am pus că am nevoie de ele. Am puțin, doar acum la început am puține. Dar și mai am chestii în alea mai încolo. Nu știu, mai am undeva. Uitați și acolo. Vai că în FS17 poți să le construiești, adică poți să le pui tu unde vrei. Mi-aș pune, de exemplu, una aici, undeva, aici, unde stau eu. Ar fi perfect. Foarte tare. Acolo avem oițele. Da, acolo avem vacile. Și cam atât ai. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați like. Eu am fost Răzvan. Pa, pa.